Sunt Galu Eduard și astăzi m-am gândit ca să fac un episod dintr-unul din jocurile mele numit Geometry Dash. Și vom începe. Am instalat și nu știu care e treaba. Este un joc de genul așa, merge cu lag din cauza videoclipului, dar sper să nu vă supărați. Cântecul este puțin cam tare, dar sper că nu e nimic pentru voi. Nu va trebui să mă auziți spunând nimic, doar uitându-mă cum mă joc. Oh, new best. Abia l-am instalat. Ui, destul de greu, înțelegeți? Și astăzi chiar că aș vrea să strâng o grămadă de like-uri și m-am și gândit ca să încerc să fac cât mai mult din primul nivel, să dureze cel mult 15 minute. De câte am înțeles, atâta trebuie să dureze. Un videoclip trebuie să dureze cel puțin 15 minute ca să poate să fie postat. Așa că... Ce bine e să fii acasă! Acasă la mine! Ca să fie... Și veți vedea și cum e acest joc. Bun venit acasă, Timmy Turner, indiscutabil fiul al meu! Sunt sigur că ai vrea să te duci direct în camera ta! Da! Păi, nu poți! Să știi că ai multe treburi de făcut. Astea practice. Dar Vicky e aici să se asigure că le faci cât timp eu și tatăl tău. Ups. Ne distrăm! Aha. Vicky? Cine e Vicky? Salutare, unic și inegal amic Pampalău! Uite pe cine ți-am adus să te joci! Nu înțeleg care treaba cu... Oh, îi punct de spawn. Cocoșata al tău nu te învață nimic? Am înțeles. Punct de spawn. Mor. Poate că nu trebuie să fiu eu! Ce aici? Doar 10 secunde până trece răceala de 9 ore a mamei. Păi, a fost frumos, a durat. Șpecher, acum se pare că zburăm cu o navetă. Ui, au. Ești așa de talentat în tot ce faci! 5, 4, Miroase delicios! Miroase a dragoste! 3, 2, 1. Și cam asta a fost această treabă. Dezamăgire! Merge cu lag din cauza faptului că trebuie să filmez. O leacă mai greu am obținut acest joc, this game. Se simte bine, am plecat. Pa, mama! Mai să fie, am ratat! Am dus gunoaie și Frate. în curte sau în b***ie. Poți să mă duc să caut zâne în camera mea acum? Nu! Cred că... Înainte să-ți termin temele! Loc de spawn, ce șmecher. De ce îți dai singur 4? Scuze, din obișnuință! Hei, am crezut că... Frate, destul greu. Să stai afară cât timp mă duc eu sus în camera copilului meu! Șonduri înguste cu coașa... Văd, cred că trebuie să... Singurinic sună grozav! Destul de hard. Este timpul să mă distrez cu bărbatul cu care m-am căsătorit și pe care l-aș recunoaște oricând! Da! Wow! Reține apă! Ai, ce mă enervează treaba asta. Mă simt de parcă aș fi renunțat la visurile mele! Totul e control, doamnă Turner! Puteți merge să mă distrați cât mă duc eu să pregătesc tăietorul de lemne! Adică să deschid televizorul! O să am nevoie de o baie după treaba asta! Mă simt bătrână! Care ajunge ultimul dormitorul meu e un amărât de naș! Întoarce-te, termeneule! Hei, e destul de distractiv! Ia uitați, au. Este destul de șmecher și jocul ăsta. Ciudat! Și o să te murdare? Mâncare mucegăită? Imaginea mea pe țintă? O să ții minte mai târziu? Unde sunt nașii? Nu pot rezista dragostei necondiționată a cățelușilor drăgălași. Ismail, șapte rost, siguranța că eram dat o bară? Da, m-am întors! Acum, În sfârșit sunt din nou navetă. Să fiu cu insectele mele animalice. Au, adică, Grozav!
Am scăpat de el înainte ca Mie îmi plac, îmi place să fiu navete, e mult mai ușor, așa Ne gândeam la o idee. se pare că așa se întâmplă, deci și Dar o să-mi am câștigat nivelul, ui! Bun, să mai încercăm la normal mod. Trebuie să rezolvăm asta din nou. La strare cu tine! Acesta este mai plus că nici nu avem timp de spawn și dacă murim trebuie să luăm totul de la început. Așa că trebuie să-l câștig din prima. Să scrieți tare dacă cunoașteți cunoscătorii jocului și dacă trebuie să chiar să câștig 100%. Pentru că hainele Ok. s-a întors. Ei. Uite, mai încercăm acum după care încheiem episodul acesta. Sper să vă placă. 2003 câteva, vreau și eu câteva like-uri să știu că mă apreciați. La 19:30, numai Până acum am doar abonat, dar sper să strâng mai mulți. Eu nu am intrat pe YouTube numai ca să mă fac de râs din cauza la niște... Există pui care cresc într-un an cât alții în 7. Al nostru Cam asta a fost. trebuie. Puiul de La revedere!